Știați că toxina botulinică are și alte indicații medicale, nu doar estetice? Această substanță poate fi folosită și în tratamente mai puțin cunoscute, dar foarte eficiente. Toxina botulinică este adesea asociată cu reducerea ridurilor, dar aplicabilitatea ei merge mult dincolo de estetică. Este un tratament foarte util pentru transpirația excesivă, o afecțiune cunoscută sub numele de hiperhidroză, atât pentru zona palmelor, cât și pentru zona axilelor sau a tălpilor. Injectarea toxinei botulinice în aceste zone poate reduce semnificativ transpirația, îmbunătățind calitatea vieții pacienților. Mai mult, toxina botulinică poate ajuta în tratamentul rozaceei, a porilor dilatați, reducând roșeața și îmbunătățind aspectul pielii. De asemenea, este eficientă în tratamentul bruxismului, adică scrâșnitul dinților,